Salut! Eu sunt Marian. Bine ai venit pe Spice Up, locul în care nu ai ce căuta dacă îți place mâncarea fără gust. Am avut grijă să-l fac bun, dar nu e ce trebuie, nu mă mulțumește, înțelegi? Probabil pățești și tu asta. Știi care e treaba? Oricum ai face piureul de cartofi, oricâtă grijă ai avea, până la urmă e un simplu piure. Te-ai săturat de piureul de cartofi, vrei să îl faci să fie mai bun? Să facem piureul bun din nou! Ce poate să meargă mai bine cu piureul de cartofi decât un sos de ciuperci? Îți arăt de ce ingrediente ai nevoie pentru asta. Eu am aici cam 200-250 de grame de ciuperci brune. Poți să folosești și de la normale, albe. O lingură și un sfert de făină. Și aici am 200 și ceva de mililitri de supă de pui. Dacă nu ai la îndemână supă de pui, poți folosi cuburi. Eu asta am folosit. După ce am rupt codițele ciupercilor, le-am spălat, nu le-am decojit, mie nu-mi place să le decojesc, mi se par mai bune cu coajă și acum a venit momentul să trecem la primul pas. Voi tăia toate ciupercile astea. Într-o tigaie am pus ulei, nu foarte mult, și l-am încins. Acum urmează să adăugăm ciupercile. Trebuie să ai mare grijă când le adaugi, că unele dintre ele o să încerce să fugă și nu vrei asta. Și acum prăjești ciupercile pentru câteva minute. După cum poți observa, ciupercile au lăsat destul de multă zeamă. Și acum a venit momentul să adăugăm treptat făina, să o încorporăm. Acum că am încorporat făina, trebuie să adăugăm supa. După care voi lăsa să fiarbă, voi mări și focul până va scădea și va ajunge la o consistență care să-mi placă. Uite, din punctul meu de vedere e gata acum, pentru că se va mai întări când începe să se răcească și după ce îl iau pe foc, de pe foc. Sosul de ciuperci e gata. S-a mai răcit un pic. E timpul să testăm, să vedem rezultatul. E perfect. Astăzi am schimbat istoria, clar. Și acum îmi place și piureul de cartofi. E altă viață. E gustos în sfârșit. Nu uita, dacă ți-a plăcut rețeta de astăzi, dă un like și abonează-te, activează clopoțelul ca să primești notificări de fiecare dată când postez o rețetă. Și ai văzut, e săptămânal, ca să nu mai zic de celelalte videouri.